jucăm un fel de costume în care avem harta Dust, doar că gândiți-vă să fie pe zombie infection sau pe infecție, adică. Bine, nu știu cum vreți să vă zic, cum să vă zic treaba asta, adică să vă zic modul ăsta, ciuma sau infecția, pentru că parcă când zic ciumă, parcă sună boala, virusul la ciumă, dar parcă sună mult mai interesant, așa mai unic în felul său. Dar da, este un costum pe care avem harta Dust, dar fain că noi ca oameni avem parașută. Ok? Chiar mă simt ca militarii care sunt a VDV-ului, dacă știți. Așa mă simt, jur. Zici că sunt un militar rus care e pe parașută și zboară. Așa mi-a plăcut din tot timpul, dar nu e prea fain când ești zombie și vrei să omori pe unul și tot faci așa. Zboar cu parașuta până nu-l poți nimeri. Dar e fain că îmi plac costume-urile astea că te lasă să te duci în zone care tu în jocul principal n-aveai acces. Uite, aici chiar tot timpul am fost curios. Ce e aici? Adică, vedeți? Zona asta e un joc din tot timpul am fost curios. Ce e aici, frate? De ce cu zona aia? E felul de hartă care te face curios. Bă, ce ar fi acolo? Cumva este o persoană din comunitatea Blockstrike, rus, ucrainean sau ce ar fi, care au făcut o treabă de asta, care au făcut niște zone care tu în jocul principal n-ai cum să ajungi în principal. Și-au făcut chestia asta și puteți să ajungem în clădire. Aici în jocul, eu în principal jocul n-aveam a căuta pe aici. Și asta cred că îmi place. Cât mult îmi place la costume-urile astea, în felul ăsta făcute. Ajungi în zone care eu în jocul principal n-am cum acces. Și îmi fac cu parașuta asta, le vitez pe aici, sunt... îmi dă un vibe, e ori și simplu unic. Harta asta, sincer. Să nu vină vreo persoană care e zombie și să-mi dea treaba aia care ne infectează pe toți. Hai să fac acces zona asta, n-avea acces, deci nu nimic acolo. Ar fi fain să fie cu mai multe hărți așa, să putem să vedem ce este. Că doream la un moment dat să bag hack în jocul ăsta, dar nu... Doream la un moment dat, dar nu mi-a mers. Să explorăm în felul ăsta hărțile, cum fac acum. Să nu fie pe ceva să joc eu necorect, dar... Ăla e un lift, ok. Să facem felul ăsta, adică să vedem cum arată harta jocului ăsta în felul ăsta. Arată, ia zi-mi zona asta, nu mă lasă, e limitată zona. Bă, da, e așa de mișto. Ia. Bam, n-am reușit. Ăla e un perete invizibil, deci mă ține în aer cumva. Aici ceva, sunt curios. Bă, deci... E prea tare harta asta. Bă, câte zone secrete am. Și m-a dus aici, dar... Bine, aici toți stăm că este modul... Știți, că aici e harta Vigivani zombie, adică zombie survival și toți stăm pe aici și acolo este cutia care ne acoperă pe toți. E prietenos. Ok. Nu e rău dacă e prietenos. Tu că nu prea îmi place chestia asta cu time-ul. Că eu... What? Ok. Eu vreau să mă joc corect și să am jocul competitiv. Dar bă, dacă mă las să explorez harta și nu mă omoară, e un lucru chiar bun. Ia, zona asta are ceva uși? Nu. E tare. Aici nu? Nu. E chiar tare harta. Sau aici e ceva. Ar fi fain să fie aici o... mă teleportează. Ar fi fain să fie o cameră. Stai să mă vad asta. Uite, acolo ai scară. Bă, sunt niște chestii interesante. Că aici n-ai avea acces la anumite zone. Să-i trecem camera, nu? Să nu se întoarcă ăla, că nu vreau să mă infectez. Oricum, dacă mă infectez, am mulți bani. Ia, mă, mai e Ioba aici. Știți că era un easter egg troll care era Ioba. Nu era Ioba. Era o față de om care cânta la pian și era un carambit și a murit. Nu știu cum. Ok, hai să ne căutăm o zonă. Uite, cutii iarăși. Wow, e un easter egg care dacă găsim mai multe cutii,
ok, interesant. O să-mi caut o zonă mai safe să mă dezinfectez, să nu fiu zombie. Păcat că odată ce ai făcut treaba asta, vei deveni înapoi zombie dacă vei muri. Dar bă, îmi place tare mult harta, adică cred că o să mai facem așa o serie care jucăm iarăși costume, dar în care să intrăm în zone care tu în principal n-aveai ce căuta. Aici chiar nu era o zonă special făcută, chiar e mișto. Hai să ne facem antidotul, să fim iarăși oameni. Deci, așa, bum. Ce tare, frate. Deci zona aia unde clădirea aia neterminată nu poți să ajungi. Deci am înțeles. Că te omoară, cumva cred că nu-i făcut să te duci acolo, că ar fi prea fucked up să te duci acolo. Câte acolo cu tici. Bă, deci, nu știu, Bloxstrike-ul ăsta este unic ca joc. Comunitatea sa este unică, sincer. Nici nu prea dai peste persoane. Bine, acum dacă știi rusă și vezi ce zice lumea pe acolo prin chat, nu prea mai e așa de faină, dar așa, bă, în principal e un joc bun. E un joc bun pentru mobil. Nu, da, este un joc care seamănă foarte, are o grafică este un fel de CS, dar cu grafică din Minecraft, dar vezi că așa libertate nu prea mai vezi. Aici cred că te ascunzi mai mult. Și-am devenit zombie. Și nu vreau să fiu. Suntem pe explorat astăzi, nu pe împușcat. Ok, ok. Dacă vă întrebați ce a fost cu episodul trecut, care l-am făcut ieri, acum câteva zile, care l-am filmat tot cu mine, care jucam Bloxstrike, și dacă v-ați adică ați observat că eram o lacă mai ciudat decât în principal în episoadele cu Bloxstrike sau, nu că asta de Bloxstrike, videoclipurile în sine, așa cum sunt ele făcute, vă spun așa ciudat, ideea e că m-am trezit la vreo ora 3, nu dormise foarte ca lumea și am vrut să fac un videoclip de dimineață pentru că știu că mai încolo nu mai am timp să filmez. Și ce s-a întâmplat acolo? Am fost somnoros, nu dormisem deloc ca lumea și da. Și așa am devenit zombie și așa de să-mi consum banii. Nu asta am vrut să fac. Bă, deci, vezi ce retardat-i? Vezi ce retardat-i copilul? Era să mă împing în gaz să mă omor iarăși. Vă vedeți cât de retardat sunt unor oameni ăștia, adică tragă în tine ca că te faci zombie și nu știu, zombie și te împingă înapoi și mori. N-are retardismul ăsta mental. Uite aici ai lemnuri, bă, tare. Sunt chiar curios dacă vor mai băga hărți noi pe modul ăsta care jucăm acum, vor mai băga hărți. Până acum am păcat că modul ăsta are doar două moduri. Adică are două moduri, două hărți, scuzați-mă. Dacă ar băga mai multe, ar fi mișto jocul ăsta, am avea mai mult content de filmat, doar că din păcate nu au băgat. Dar e fain că comunitatea face improvizări de genul. Chiar e tare. Știu, scuzați-mă dacă mă tot repet, dar e mișto așa ca când eram mic și mă jucam jocul, harta asta mă imaginam în anumite zone, bine, înainte de update-ul ăla mare, că o băga multe hărți și-o schimbat această hartă, tot imaginam că în zonele astea, ok, ce interesant, în anumite zone imagineam cum este, nu știu, anumită zonă, nu știu, e o cameră secretă, că imaginați de copii dacă știți. Și acum când sunt mari și văd felul ăsta de hărți care au felul ăsta de secrete, chiar îmi face bucuria de copil când eram mic. Jocul ăsta chiar am copilărit cu el, dacă nu... Știu că mulți l-ar hate-ui că e o copii de CS, dar nu, e un joc unic, sincer. Chiar e un joc unic, pot să zic. Adică chiar aici n-aveam ce căuta eu ca jucător. Aici chiar nu cred că era făcut pentru player.
Ok, am tot felul de zone care mă teleportez. E aici ceva? E, mă, tot spunează, eu vreau să văd dacă-s camere, dar... Uite, uite liftul ăla. Ok, fraților, bă, să știți că, da, e mișto harta, adică în sine. E ceva cameră nouă? Nu. Nu e peste tot, dar da. Dacă v-a plăcut acest episod, fraților, cam atât pe acest episod. Știu că fac videoclipurile scurte, dar că v-am mai zis de multe ori și da. Acest episod este primul de pe canal care videoclipul are 60 de fps editat, da, deci nu știu, cred că o să fac un videoclip special pentru asta, pentru că am făcut 70 de episoade. Voi face un videoclip care să vă explic că videoclipurile de acum vor avea 60 de fps-uri, cred că am mai făcut un discuție de genul, cred că ne jucam pe Gay Park, The Kane 2, dar vă explicam că fac o mini schimbare la canal când voi face ceva special și asta va fi acum, într-un fel. Dar da, cam atât pe acest episod, fraților. Eu am fost